provi z nostru zub daiu că mai mult de 12.000 de lei salariu în Chișinău nu-i. Tata mi-a dat 100.000 de ei. Tu educi copiii despre bani. Ei știu să ceară, la nesfârșit. A mâini de pe azi pe mâini ca să dovedești. Și când te trezești de el de mică tine în alt. Ceea ce am învățat noi ne-a deprins cum să fim angajați. Adică tu vrei să spui că nici eu nu știu despre bani. Noi nu avem educație. Educația gratuită nu poate să fie. Cel mai complicat lucru cu copiii sunt părinții, de fapt. Oh, boy. Un copil cred că e mult mai călătorit acum decât un matur. Dar de ce tu n-ai aplicat cursul asupra copiilor tăi? A fost scopul meu să fac acest curs, să mă dedic într tot. Eu vreau să vin odată acolo la voi. Tare neinteresant. Copiii pun mai multe întrebări decât maturii. Asta nu înțeleg mulți la școală. Dar în general, da, pentru ca să deschizi un business trebuie mulți bani. Ei pun așa întrebări. Noi nu credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luz. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cine vă cade scuze. Noi nu credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luz. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cine vă cade scuze. Superb. Irina Panfili. Da. Formator, educator, mentor. În bani. Banii și copiii, mai scurt. Hai că banii și maturii, clar. Tuxul o arătat. Nu. Tu educi copiii despre bani. Educație financiară. Da, da. E educație financiară pentru copii. E un termen așa de complicat. Copiii înțeleg și asta educație financiară când vine. Da, de ce nu? În principiu, nu este așa de complicat atâta timp cât explici copiilor pe înțelesul lor. Ei sunt ca niște bureți, de fapt, care absorb toată informația acum. Din YouTube, da, dar de la profesor mai greu. În dependență de profesor. Da? În dependență cum le explici. Noi nu suntem o școală care, ca la matematică, cifre exacte sau... Noi avem jocuri diferite. Așa, era de menționat. Prin distracții, prin exemple. Tu ai deschis într-un parteneriat cu Double Case școală? Sau? Practic este o idee de-a mea care m-au ajutat foarte mult cei de la Double Case. Am fost susținută foarte mult. Eu am venit cu ideea, și am spus, ar fi bine așa. Cu susținere, da? Da. Și doamna Olga și domnul Alexandru, super, mergem înainte. Și ai grupe acum? Am grupe, da. Hai să vorbim un pic, în general să ne detașăm un pic anume de cursuri, că tu mi-ai spus mie că tu ai făcut cursul. Da, eu l-am făcut cap-coadă, caiet de lucru și carte este. Și carte? Carte și caiet de lucru, da. Eu cu tine aici aș putea sta de vorbă așa de mult, dar asta n-a fi interesant oamenilor. Eu tot nici așa îmi place să fac cursuri. Asta e o artă separată și ca plastilina. Mine mă interesează copiii și banii. Pentru că educația financiară în școli nu-i. Nu este. Uimitor, într-o țară săracă să nu fie educație financiară. Săracă. Da. Dar ideea e alta. Spunem accent pe cum trebuie părinții să discute cu copiii despre bani, pentru că aici cred că e un teren tare neexploatat. Noi asta și avem problema. Părinții nu dispun de timp. Sau și în mare parte noi nu dispunem poate pentru noi, pentru informațiile necesare de educație financiară pentru noi ca maturi. Adică tu vrei să spui că nici eu nu știu despre bani. Nu neapărat. Noi știm toți despre bani, dar nu știm cum să-i gestionăm corect. Asta e drept. Eu credeam, mai scurt, că nie să ne ajungă 3.000 de euro только так pe lună. Da. Când prindem 500. N-ajunge. Nu. Și nu știu cum să trăiesc pe 500 înapoi, de exemplu. Ai gata și adică în momentul în care vin mai mulți bani, deodată găsește și să-i cheltui. Care e greșeală? Greșeala că noi gestionăm. Nu știm cum să gestionăm anumite ce ne trebuie de fapt la momentul de față, dar ne trebuie asta să luăm acum. Sau mai așteaptă, sau poate luna viitoare.
Sau poate meu obiectul ăsta, dar mă dezic de altul? Îmi iau ceva mai ieftin sau aștept ceva să-mi iau mai scump? Abordare rațională, vrei să spui, în bani trebuie să fie. Dar cumpărăturile toate să fie raționale. Asta e problema. Tu nu trebuie să cumperi la impuls totul. Ei, dar cum să simt eu că trăiesc? Simți că trăim, noi toți trăim. Independență ce vrei tu să faci. De la viață și cum vrei tu să trăiești. Dai 1.000.000 de lei la un om și dai la altul. Unul poți să-l cheltui în 5 minute. Da. Duci, bie, discotecă sau poți și o mașină. Altul poți să investească într-un apartament, îl dă la chirii și scoate banii lunar. Investiți pe termen lung. Vestit în Chișinău. De ce noi nu trăim toți egal? Noi nu gândim toți la fel. Noi nu avem scopuri toți la fel. Dar ar însemna asta că nivelul nostru de trai depinde direct de cum gestionăm noi banii? Asta e legătură directă. Ar fi și asta una. Uite-te, eu țin minte o frază la școală. Ni spuneau așa fetele care nu învățau. Pentru și matematică, e suficient să număr banii. Eu pot. Gata, mai mult nu trebuie matematică. Așa era o frază. Așa. Nu știu de ce ne-a rămas în cap. Și eu am impresia că asta e o convingere a tuturor. Adică, pe de-o parte, nouă ne pare, dar cât e acolo să gestionăm banii? Nu cât e pe bune să-i poți număra. Problema e să-i faci, nu să-i numeri. Păi problema e cum să-i faci. Ca să ajungă banii ce ia mână la tine să-i numeri, tu trebuie să iei de undeva. Dar de unde? Din economie, din circuit, te bagi în horă. În care horă? În horă schimbului de valori. Nu știu. De fapt, bogăția nu costă în bani, dar în idei. Da. Dar ideile nu costă nimic până nu sunt făcute. Eu, de exemplu, sunt adeptul la implementa idei. Eu înțeleg că omului, dacă îi dai o idee bună, el poate să o facă în nimic. Da. Numai dacă, cum ai spus tu, că ai venit cu o idee la double case. Tu o faci, asta costă ideea, Da. are valoare. Trebuie să ai și un scop la asta. Pentru că având idee și tu dacă nu ai scop, azi milenie, dar poate mâine, dar poate poi mâine. Tu cumva trebuie să lupți pentru asta. Motivul pentru care mă scol dimineața și fac ce și fac, da? Nu, da? Dar care e scopul tău să-i duci copiii cu banii? Eu sunt curios. Care e scopul meu? Da. Să ajungă niște persoane care să știe gestiona corect. Fiindcă, din propria experiență, fiind mamă, Așa? se întâmplă zile de naștere la copii, da, mamă, uite, dă-mi ceea, vreau la școală să-mi iau ceea, este teatru cela, este încolo, încoace, excursii. Ei nu știu că tu cumva nu ești nelimitat în bani. Ești o ceară, la nesfârșit. Și ies că școala încă învață asta. Nu dăm de și nu drept. Noi trebuie să știm și limita lor. Fiindcă banii, practic, sunt niște hârtii. Nu trebuie să ne conducă ei pe noi. Hârtiile astea prea multe, îți permiți? Dar hârtiile astea, da. Fără ele, practic, nu ne atingem scopurile, nu ne atingem dorințele, visele. De ce un copil să nu știe să-și gestioneze bine? Spre exemplu, el își dorește când o să fie mare să învețe în țara respectivă, să ajungă la universitatea aceea, să călătorească foarte mult, să ajungă undeva departe. Dar ca să ajungă acolo, ce trebuie să facă? Bani. Nu bani, trebuie să muncească. Dar să muncească cum? Eu sunt adeptul la creier, nu la mâini. Corect, inteligent. Da. Dar fiecare muncă inteligentă este remunerată respectiv. Fie mai bine plătită, fie mai puțin bine. Da. Atâta timp cât ție este în confort acela să ai un salariu mediu, cu toți de rând, la lucrători de rând, simplu, și ești ok acolo, stai acolo. Atâta timp cât tu ai un scop să ajungi în părțile alte, tu deja îți implementezi altfel.
Unde a fost gândire. Dă-ți vorbim o leacă despre tine mai întâi. Unde a fost ruptura și când tu asta ai înțeles? Pentru că asta nu tot să înțeleg. Eu am mers cu taximetrist care mă asigura croviz nostru zub daiu că mai mult de 12.000 de lei salariu în Chișinău nu-i. Și eu îmi dau seama, ascultând omul ăsta, mă uite, el e matur, conduce mașina. El mă duce și zic, ăsta nu-i periculos. El e pe bune, e convins. E pe bune convins. Și eu mă gândesc că Noi suntem mulți convinși, din păcate, că mai mult din salariu de 10-15 mii sau 20 de mii, mai mult nu se dă în Republica Moldova. Corect, depinde de capacitățile fiecăruia în parte aici. aici pur și simplu depinde, cred că, de curajul de a negocia valoarea ta. Întrebarea este, e că eu înțeleg, eu de-am înțeles, cursul tău de educație financiară nu e despre bani numai. Nu este despre bani. El e despre, e despre viață. Despre cum trăiești viața. Uite, de să-ți povestesc cum am decis eu să rezolv o problemă și nu știu dacă asta se rezolvă și tu să comentez ca om care educ copiii și să-mi spui consecințele care nu le văd. Eu am spus așa, ca copilul meu să învețe să gestioneze banii, el în primul rând trebuie să-i aibă. Și eu îi asigur lui regulat sume de bani. Gen câte 400, 500, câte 1000 de lei pe săptămână îi dau. Asta e mult pentru copil. Dar el trebuie să-i aibă ca să înțeleagă ce înseamnă să-i pierzi odată și înseamnă... Și nu, eu pur și simplu îi dau pe buzunar și spun nu. Și fac asta, am făcut un an undeva, am făcut. La ce asta o dus? El nu tremură după bani, dar are nevoie mereu de dânsi. Și fără dânsi nu poate. Da. Ipoteza mea care a fost? Dacă eu îi permit lui, adică eu vreau el să învețe să gestioneze, înseamnă că eu lui dau, lasă el singur să iei deciziile și după asta să le analizeze. Și o cheltuit banii, și nu o cheltuit, unde îi pare rău și unde nu îi pare rău. Presupun eu că am început prea devreme, că el nu înțelegea, dar el cumva, bun, el are 12 ani. Undeva el a început a înțelege. Să uită la prețuri mereu. Nici nu pași că el îți gândește și spune că e scump. Hai să spunem așa, eu sunt adeptul la ideea așa, eu nu Cumpăr ce vreau, când vreau și de unde vreau. Indiferent de preț. Nu, mai degrabă nu așa. Eu nu mă gândesc, nu cheltui resursele mele intelectuale pentru a gândi cum să economisesc bani, că e același efort. Eu îl cheltui pentru a gândi cum să-i fac. Ca să am ceea ce vreau. Am eu ceea ce vreau? O pleașă. Nu mai am încă tot ceea ce vreau, dar mă rog, asta e alegerea. Și vroiam asta să transmit lui. Acum, din punctul de vedere, ce consecință asta să ducă și cum asta funcționează, ca în cazul lui? Tu ai interacționat cu mulți copii. Cum asta văbșe să manifestă? Eu fac ghine sau rău fac prin asta? La sumele pe care... Bine, i-ați dat o sumă de bani, dar nu i-ați spus pentru ce. El fiind mic și neștiind nimic despre bani, eu știu, ok, tata mi-a dat, o să-mi medie. Am să-i cheltui și o să-i medie. Dar de ce nu i s-ar fi explicat înainte de a-i să da banii? Uite, tu cu banii ăștia ai nevoie de o haină, de un rucsac, de o tabletă, o gadget, ceva, da? De genul. De ce el nu poate să-și economisească din banii ăștia, dați de la părinți, să-și iei un obiect? Pune deoparte, gen din Se pune deoparte, da. Pui o parte pentru cheltuieli, pui o parte, de exemplu, pentru necesități, mofturi, genul dat, și pui o parte aparte, pentru un scop de-al tău. Eu la asta nu m-am gândit. Da, el pe bune, când vrei ceva, el mai spune. Asta eu dădeam de școală, cumva, să aibă pentru orice eventualitate, numai că el până la final de săptămână nu ajunge fără bani. Evident. Bun, da. Mulți copii nu știu că banii, de fapt, poți să-și deschidă un cont în bancă. Ca depozit. Tu poți să-i pui acolo ca ei să crească în timp. Tu fiind copil, tu practic nu prea ai nevoie de bani acum. Da. Pentru dulciuri, este să asigurate de părinți în oarecare măsură. Dar copiii asta înțeleg? Copiii înțeleg foarte bine. Copiii cunosc mai multe ca noi. Nici noi nu ne dăm seama.
Nu, că cripto și Revolut eu i-am făcut. Să știi și asta. Despre asta noi nu discutăm. Da. Nu, dar pe asta e pur și simplu. Este altă etapă, da. De la 16 plus, aici deja se poate de discutat. Dar aici trebuie implementat. Până ajungi în diferite scheme ca să piardă banii, el trebuie să știe de unde vin și cum vin banii și cum ar trebui gestionați. Da, eu am încercat să-i spun ce înseamnă antreprenoriat și cum vin banii, lui nu se prinde de dânsul. Nu, asta ține de fiecare în parte. Fiindcă un copil educat astăzi devine un matur conștient mâine. Asta așa de strategic și frumos sună. Dar nu-i strategic, asta practic este viața noastră de zi cu zi. Da, Fiindcă noi, fiind copii și nu dacă ne se dă tot pe de gata de mici, asta așteptăm și când o să fim mari să ne se dă. Mm-hmm. La fel. Asta e drept. Asta eu vreau să-mi răscumpăr vinovăția. Eu știu și joc eu aici. Știi, uite, tot ce spui tu e abordare de om matur. Copilul din perspectiva lui, el vede tot instant, mai ales în era TikTok-ului, în era internetului. E suficient profesorul să ridice vocea la dânsul și el pierde autoritatea, pierde încrederea și gata, nu mai returnează profesor. Ei sunt foarte duri cu profesorii copiii acum. Da. Ei își cunosc drepturile foarte bine, dar obligațiile nu prea. Nu, asta tăs, asta-și maturis. Asta-și maturis, știu drepturile. Întrebarea e cum tu te asiguri că ei înțeleg despre ce vorba. El povestește despre exerciții, ceva, cum tu lucrezi cu ei, cum te asiguri că ei înțeleg și-s banii? Noi facem diferite jocuri. Și chiar noi avem bani adevărați, am valute, euro, dolari, liră, am diferite, cupoane diferite, da? Eu le dau la fiecare câte o sumă de bani. Și pe fiecare îi întreb cum ar gestiona suma dată de bani. Fiecare răspunde diferit. Chiar și același coș de cumpărături, când îi trimitem la magazin. Fie că alții vor în jocuri diferite. Intră de la un joc, îi apare un link în telefon sau accesează link-ul. De la link-ul acela s-a dus unde? În altă parte. Da. S-a dus toți banii. Dar ce am făcut? Dar ce am intrat? Asta acasă vei să nu numai la meu, așa e. Asta la toții. Și iată, de aici pornește educația financiară. Asta nu-i vorbim noi numai bani. Noi vorbim practic pe ansamblu cum să gestionezi tu o viață mai frumoasă, practic. Mai bine de pe acum tu să știi ce înseamnă eșecurile și greșelile, decât când ai ajunge mare să dai cu capul în gard. E interesant. Eu te ascult și eu înțeleg că nu ne pun întrebări, ne duci să văd cum tu lucrezi cu dânsii. Pentru că îmi pare că eu n-aș putea. Copiii nu știu în ziua practic puțin știu că ce la bancomat, dar cine pune bani în bancomat, dar cum îi scoatem din bancomat, dar ce la card, dar ce facem noi cu cardul. Noi putem avea card și în telefon, putem achita cu telefonul, dar în telefon cine pune banii? Ei cred că noi deschidem cumva telefonul, punem bani și avem bani. Nu. Dar eu mă tin că am făcut tot greșit. Eu arătam niște sume care intrau pe card special. Să-i fac lui contrast mare, să nu poată să-și imagineze de unde sunt banii ăștia, cum, deși. Dar un lucru am făcut bine. Odată. Să mă ușidă dacă spun. Dar trebuie să-l spun. Era odată, era telefonul și zic, vezi suma, ia uite. Zic, eu am făcut-o în 3 ore. Zic, dar sunt oameni care lucrează o lună întreagă pentru așa sumă. Întrebare, tu ce alegi să faci? Tu alegi să lucrezi o lună și să faci banii și sau tu alegi 3 ore? Și ce trebuie tu pentru asta să știi sau să poți și restul? Am încercat și așa. Mă tem că îl spari, mă tem că nu-i pun valori care trebuie, poate și prea arogant și încep tot felul de nebunii în cap.
Părinții de ce dau copiii la educație financiară? Care e motivul lor când îi aduc copiii? Ei au așteptări careva? Ei sunt mai mult ca sigur, fiindcă în timpul nostru de astăzi noi plecăm dimineața, venim seara acasă. Copiii noștri, ce-ai făcut? Tot ok? Dacă reușim să cenăm bine, dacă ți-ai făcut temele bine. Mamă, dă-mi bani pe mâini. Cât-ți trebuie? Ai? Dar n-ai. Atâta. Și dacă n-ai... Și de ce n-ai? De ce ceala are? Dar noi n-avem. Dureroasă întrebări. Deci copilul tău trebuie să știi că tu ai mai puțin sau mai mult? Sau de ce noi plecăm la odihnă, dar celălalt nu are? Ei trebuie să știi că banii, cumva, ei sunt o sursă de venit. Eu nu m-am gândit niciodată la asta. Cât e de simplu asta tot. Nu gen... Noi uităm. Noi multe ce uităm. Noi nu avem timp, practic. Mi-mi pare că e tăța să fie educați totuși pe cripto. Nu, asta e, nu vreau să vorbesc. Bun, nu e subiectul deschis, nu e subiectul nostru, dar încolo tot îți duci. Ei văd tot nebunile astea cu memuri, cu... Eu cred că viitorul în general după meme-coin-uri, cu păreri de rău. Nu e exclus. Mai ales că e susținut de copii și de internet și de lumile astea. Nu știu dacă ai avut ocazia. Sunt lumi întregi pentru copii făcute cu jocurile astea lor. Adică sunt culturi întregi în care ei se inițiați, propriile reguli, propriul limbaj. E foarte... Nici nu știu cum spun, periculos, nu știu dacă e periculos, dar e diferit tare. Nu studiez cu dânsul... Mai este o problemă. Foarte mulți tineri sunt taxați doar... Ei știu că ei pot să facă bani doar din calculator, telefon și atât. Și asta e rău? Asta nu e rău, dar inteligența nu întotdeauna se limitează la asta. Da, sunt de acord aici. Și la calculator multe lucruri totuși sunt de oameni. Tu trebuie să te vezi cu oamenii, vrei sau nu Ce vrei. facem în cazul când, nu știu, Să stânge lumina în țară. 3 zile. Da, nu mai mult. Ce fac alții? Spania au arătat. N-ai căș. N-ai căș, n-ai nimic. Asta e strașnic. Da. Eu sper tare, deși Moldova e vulnerabilă tare și la lumină, dar eu sper la noastră să nu se întâmple. Noi tot sperăm. Taxiștii numai se enervează când nimeni nu-i cu căș, să-s cu cardul. Da, faptul că nu au tăți posibilitate ca să acheți la ei cu cardul. Da, este. Dar ia mai povestește, ce mai înveți tu? Adică tu, eu am înțeles, tu povestești de la început, de la card, instrumente, tu inițiezi pe dânsi în lumea financiară. Da, exact. Practic, gestionare, de unde apar banii, cum îi gestionăm, ce ar fi mai bine să folosim în cazul dat, ce ar fi rău să evităm în unele momente, ce e mai bine să aștepți acum sau unde mai bine investești acum sau aștepți mai bine un timp mai îndelungat. De ce nu ne trebuie investiția dată? Pentru ce o facem? Sau pentru cine o facem? Care e cea mai memorabilă reacție a copilului privind la bani, pe care tu ți-i minte din experiența ta? Ei cred că eu intuiesc că iau reacții tare ciudate. Nu, e când... bani. Dar știți de-a noștri? Lei? Da, lei moldovenești sunt diferite. Lei de 10, de 5, bănuți diferiți, da. Dolar, wow, cum arată. Lira, wow, super. Dar la noi poți achita cu lira. Dar ce faci cu lira la noi? Este posibilitatea de a duce la bancă sau la oricare chioșc care ne schimb valutar, îi schimbi, îți dau un lei și deja. Tu super. le prins curiozitatea cu valută străină. Nu neapărat. Ei nici pe nostru nu știu foarte bine. Cine pune în bancomat? Dar ei nu știu că și la magazine banii cumva vin și spun în bancă după asta. Dar salariile de unde se iau la angajați? Ai, am înțeles.
tu în toată lumea asta inițiezi pe dânsi. Adică Da, practic. Dar tu ai încercat asta să promovezi în școli? Da. Și nu spunește gen... Păi, practic, noi de acolo, din școli, și avem flux de copii. Asta e, Dar în școli să mă duc eu să predau? nu N-am încercat. să fii în fața inițiativii de a implementa asta în toate școlile. Cred că cei de la minister Ei sunt în față, da? ori cere mai mult decât atât. Dar sperăm că cândva o să fie și implementat. Copiii sunt foarte curioși. Sunt foarte curioși. Cei ce, practic, bani, unde te întorci, auzi cuvântul bani. Odată la 2-3 minute, bani. Este așa ceva, este. Da? Bun, eu mă stăruiem să acoper toate cheltuielile, dar uneori exagerau, erau mari. Mai ales la încălțăminte. Noi din ce avem mai mult, din ce cheltuim mai mult. Dacă ai mai puțin, te limitezi la ceea ce este deja. Dar de ce să ai totul, dar mâine nimic? Doamne, și întrebare bună. Peste tot, din toate sursele, sună aceeași idee. Trăiește-ți viața azi. Dar mâine? Și eu dar pe mâine poți să n-ajungi să trăiești. Dar dacă ajungi mâine, ce faci? Ei, mâine și ai să te descurci, și ai să mai trăiești odată viața, dar Te de duci altfel. mături o leacă acolo, la un tomberon. Asta și ideea. Cum nici măcar maturii nu înțeleg abordarea asta în termen lung, adică să cedezi ceva azi pentru ziua de mâine. Nu, da, tu riști să nu trăiești ziua de mâine. Toți riscăm. Eu cred că copiii nu riscă. Așa gândesc eu, nu știu. Copiii, practic, sunt într-atât de degajați la acest curs. E un domeniu care pe ei, practic, îi frapează. Fiindcă ei sunt degajați total de matematică sau să fac discriminare acum de, nu, Doamne, nu, toate obiectele sunt bune, toate sunt interesante. Dar ei nu mulțesc, nu împărțesc, ei practic gestionează cu viața reală, ceea ce este acum. Asta e abilitate tare interesantă la dânsii. Și uite, fiindcă sunt și copiii mei la curs și... Dar de ce asta nu ne-ai spus acasă? Eu fiind ca mamă și ca... Dar de ce asta nu ne-ai spus acasă? Dar putem noi să facem asta acasă. Câtele vor privilegii. Da. Noi vrem și primele. Noi, practic, și eu mă sunt vinovată. Noi nu avem timpul acela destul. Fiindcă, iarăși, aici îți trebuie materiale. Trebuie tu să studiezi mai întâi, ca să poți să oferi. Știi ce cred eu? Eu cred că omul, dacă tare vrea, el asta face. Eu n-am văzut încă nici un om să vrei tare la viceu și nu să duc. Nu, serios, adică tu când vrei, nevoie ai, tu te duci. Eu nu înțeleg cum să explic, pentru că eu îți vorbesc că muși despre mine, asta pe mine mă doare. Parcă am mâini de pe azi pe mâini ca să dovedești. Și când te trezești de el de mai ca tine în alt. Da, și deși noi suntem maturi și plini de datorii acum și plini de nu știu ce, noi avem un buget, spunem, oricare buget, dar un buget minim, nu ne ajunge să ne împrumutăm de cealaltă că eu vreau azi să iau. Că cu mătul și-o lua, dar eu de ce nu? Sau și-ala și-o lua, dar eu de ce? Eu tot vreau amul. Vin sărbătorile. Dă să ne împrumutăm, tot facem acum. Uite-te, tot ți-i spun că e momentul. Eu am fost de nenumărate ori îndemnat casă în ipotecă să iau și mașină să iau. Și eu întotdeauna, eu l-am citit odată pe Kiyosaki, acolo scrie tare clar, mașina asta e pasiv, punct. Ori tu ți-o cumperi să faci bani, ori tu ai să pierzi banii. Nu știu de ce s-o băgat așa în cap, că eu nu vreau să cumpăr mașină. Și ajung că la 37, la 37, bărbat fără casă și fără mașină, как-то pare dubios de-am înțelegi, și eu nu înțeleg ce să fac. Asta e presiune socială sau asta pe bune e neserios?
Nu, asta e presiune psihică. Nu, da, dar știi care e ideea? Că ne-a plăcut tare ideea europenilor de a trăi în chirie. Mhm, Chirie e tare comod. Eu am 2 jazz numai. mhm. Tare repede. Mă strâng, mă mut. Când ești singur, dacă n-ai copii în spate. Azi la una, mâine la alta, dar dacă chiria, spre exemplu, mâine vine proprietarul și spune, eu mâine vând apartamentul ăsta. Trebuie să te duci mâine. Tu reușești timp de o zi să te muți? Fiind cu soții, 2 copii, 3, Nu, scauți chirie nu. Aici numai să te înțelegeți e o săptămână. sau cel mai rapid te duci la hotel. Dar la hotel cu toate în spate farfurii, câini și asta, cu siguranță n-ai să încapi. Încă n-am ajuns. Tu ai avut așa experiență, nu? Eu, Așa, din exemplu. Polonii și toată nebunia asta, nu vreau. Nu. Da, probabil eu e ca și ne-am făcut-o încă așa să fie, dar ideea e că pentru mine să iei mașină asta înseamnă să dai tare mulți bani în ceva ce nu-ți aduce bani. Și Atâta timp cât tu îți permiți și tu ai un venit stabil, E care stabil? poți să iei un obiect de care îți place. De ce nu? Ipoteza mea, de ce noi trebuie să avem problema cu banii, e că noi vrem lucruri care nu ne le permitem. Și noi cheltuim mulți bani pe asta. Noi și credite luăm, să luăm iPhone, de exemplu. Da. iPhone-ul nu e telefon pentru toți. Adică în lume mare. La noi toți vor iPhone. De la noi din clasa 1 vor iPhone, de la grădiniță. Asta de unde dar vine? De aici și pornește. Noi nu avem educație din a gestiona. Ți nu-ți pare ciudat să spui că copilul la grădiniță și el n-are educație, dar și faci el la grădiniță și la școală? Nu trebuie educație? Din a educa financiar. Noi educa, dar și așa noi nu prea avem educație în unele momente. Dar în financiar, în general, noi ca maturi tot o dăm cu capul în bară de multe ori. Din încăpățânare, din neștiință. Că singuri suntem încă copii. Eu așa despre mine am ajuns la concluzie că eu am fost copil. Serios? Tu așa ai zâmbit, zic, stai că mă rușine de asta. Doamne. Cum crezi? Care e problema? De ce noi e ca suntem așa cum suntem? De ce ne se întâmplă tot asta? Și noi nu merităm. Unii problema sistemică care noi o facem? Este greșeală. Vrem repede, deodată și mult. Dar cu ce am meritat? Cine trebuie să ne dea asta nouă? Asta e problema. Cine trebuie să ne dea? Tu trebuie să lupți pentru tine și pentru scopurile tale. Deci Tu nu trebuie să te limitezi la ceea ce unde te-ai îngătat. Tu dacă nu te simți bine acolo unde ești tu, schimbă locul până la urmă. Schimbă-te sau fă o schimbare în tine. Progresează tu. Citește mai mult. Du-te la dezvoltări personale mai mult. Tu ai avut ori părinți foarte permisivi și inteligenți. Ori ai avut un șoc mare care ai trăit și care te-a schimbat. Și aici spui, tu nu spun toți oamenii. Eu pot să spun că am din ambele părți. Ia povestește. Nu vrei? Și părinții, dar spun că mi-au permis totul, nu. Eu am fost practic de mic, așa, tata fiind profesor, mama bibliotecară, cu toate că eu niciodată nu m-am gândit ca să ajung profesor eu. Nu? Niciodată. Ai urât asta? N-am urât. Pentru mine profesorul era, a fi profesor trebuie să fii ideal, într totul. Nu, trebuie să cunoști în cel mai mic detaliu tot cap-coadă. Cu copiii mi părea dificil să lucrez. Foarte dificil. Pe atunci. Da. Nu, eu nu mă apuc. Da. Mama ca o și mamă, da. Citim, scriem, învățăm. Și îți pare cel mai complicat în lucru cu copiii? Cel mai complicat lucru cu copiii sunt părinții, de fapt. E greu a lucra cu părinții în ziua de azi mai mult.
decât cu copiii. Asta e problema, dar Asta e și problema. nu că copiii nu sunt educați, dar că părinții nu sunt educați. Nu? Adică de acolo stragi. Eu mă gândeam odată despre bullying, mă gândeam în școli. De unde copiii au o atitudine asta de bullying? E că el vine la școală, copilul, și îl faci pe dânsul să facă bullying altui copil. Dar păi evident, părinții. El de acasă vine, el acasă e bullyinguit. El numai acolo vede și asta. Și atunci înțelegi că problema nu e la copii. La părinți. La noi. Cu părinți tot e că eu, tu ești, e că atât suntem. Și stai să te gândești. Așa de diferit ați trăit? Cum trăim și acum, de fapt, diferit toți. Numai că avem accesibilitate la mai mult. Acum ne permitem la mult mai mult decât ce eram noi când eram copii. Eu nu mă țin minte mamei sau tatălui să cer telefon. La grădiniță telefon? Sau în clasa 1? Nu, eu primul telefon l-am avut după ce au văzut părinții notele la examen din clasa 9, când am plecat la liceu. La 17 ani. După merite, tot era. Vezi că noi și... Și tu aveai un scop, să înveți ca să obții ceva. Da, să fii cumva în rând cu toți, da? Așa. Da. Dar cum apare? O cerut? Sigur, dragul mami. Dar de care? Hai să cumpărăm. Dar ce să noi cumpărăm acum? Și nu-ți pare că... Tăt sau dar nostru n-are. Dar ce trebuie în chin, tot? Păi asta-i. Nu, ideea e că noi n-am avut pe bune că erau și vremuri mai grele. Erau și vremuri grele, da. Acum am fost mai bun. Asta e special așa. Bun. Nu pot să pierd ocazia. Noi ne permitem mai mult acum. Apoi nu-ți pare că în momentul în care copilul nu sunt anumite constrângeri, hai să spunem financiare, el e capabil să-și permită să inventeze, să gândească la alte lucruri la care noi nu ne-am gândit? Asta așa să-l facă pe dânsul diferit. Vezi în asta talentuș numai? Nu. Aici depinde și de părinți cum se lucrează cu copilul. Că dacă copilul cere ceva, uite, hai îți fac, da. Dar îți fac cu condiția fiindcă răsplata mea e ca eu să am grijă de tine, dar tu ce mi-aduci în schimb? Nu înveți bine la școală? Nu e neapărat să ai 9 și 10, da? Sau nu faci ordine pe masa ta de lucru? Elementul simplu. Sau nu vrei să înveți poezie care profesoara ți-a dat-o pe mâine? Adică prin efort, da? Bine, asta e efort inteligent. A învăța. Da, înțeleg. În limită. Tu nu-l pui cumva, fiindcă copilul, dacă el are scopul ăsta și vrea într-adevăr obiectul acela, el o să-l facă, o să ajungă la scopul ăsta fără ca tu să-ți dai seama. Dacă el o să aibă dorință cu adevărat. Ca și un matur. Dacă tu te-ai pornit odată, dacă vrei să ajungi, de exemplu, nu știu, la un curs, te-ai înscris la un curs, afară plouă, da, nu mă duc azi. Până ajung, până nu știu ce. E puțin e plătit. Puțin. Ei, dar nu mă duc acolo, că acolo e parcările și ele, până găsești parcare. Dar nu mă duc, că e prea dimineața azi. Mai gine, mai dorm vreo jumătate de oră și timp pe afară. Și tot așa, noi motive găsim. Asta nu e cumpărătură rațională. Deci îți cumperi tu ceva și amâni tot și amâni. Adică te amăgești, asta e cumva o amăgeală. Dar eu știu, din vânzare de cursuri pot spune un lucru. Prețul mare motivează. Prețul mic îl faci pe client să devalorizează. Nu întotdeauna. Din experiența mea cu un centru care l-am avut anterior, prețurile erau ok. Și am avut gen părinții. Dar și de aur cărțile astea. Sunt așa de scumpi. Da. Cărțile le cumpărai odată la 3-4 luni 600 de lei. Nu era exagerat. Eu înțeleg asta. Eu înțeleg, dar eu cred că oameni mulți sunt care nu înțeleg. Da, asta cumva te România în șoc. Ce? Ceva mare, cheltuieli, ceva asta, dar în fine, nimeni asta nu-ți calcula. Da. Faptul că eu dădeai, dar ce de aur? Să las că nu te du aici, hai mergem la not. Fiindcă
odată ce copilul tu vrei să evolueze, majoritatea părinților sunt, te-am dus la curs, tu acolo trebuie să înveți. Tu nu trebuie să mai faci nimic acasă. Nu trebuie să mă mai ocupi eu cu tine, pentru ce am dat bani acolo. Lasă el să ocupi cu tine. Pentru că părinții, odată ce achită, ei vor deodată și realizările să le vadă. Privilegiu. Și foarte brusc asta. Dar fără a lucra cu ei deloc. По-моему, asta nu e atitudine serioasă. În general, e că ce spui tu confirmă numai o ipoteză de mea că educația gratuită nu poate să fie. Și educația e produs de lux. Da. Nu toți au acces și nu toți vor și nu Dar au întotdeauna educația a fost un produs de lux. Înainte cine învățau? Și cum învățau? Cei care își permiteau? Înainte când? Asta în anii 900 sau și mai înainte? Nu, anii 900 spunem, chiar așa. Cine își permitea să aibă un profesor? Ce copii? Aristocrații. Dar noi acum ce facem cu profesorii? Practic ne batem joc. Noi nu prețuim. Dar și profesorii... E problemă din ambele părți. Problema, da. Dar aici cred că se confruntă. Se bat cap în cap multe lucruri. По-моему, asta e același lucru care îl faci pe părinți să nu lucreze cu copiii dacă îl cumpără curs. E aceeași. Eu am numit asta lijbă. Serios. Nu e ca și o stare de asta. Mai este un lucru. La copil trebuie să-i găsești feeling-ul ăsta ca să-l atragi. Ca să aibă dorința asta de a lucra și acasă. Așa. Și de a mai veni și a doua oară și a treia oară la tine. Pe asta mă interesează. Trebuie să găsești cheița fiecărui copil. Stau și mă uit la statisticile astea de un an și nimic nu se schimbă. Deci noi avem practic mereu aceeași cifră. 7 din 10 oameni care privesc nota 2 nu sunt abonați. Abonează-te. Asta e doar un click. Cineva asimilează mai greu, cineva mai ușor. Cineva e mai rapid, gata, eu am făcut. Cineva e mai lent. Tu trebuie cumva să gestionezi într-o grupă având 10 copii, cineva a terminat, trebuie să gestionezi cu acel copil care a finisat mai repede, ce să faci cu el. Trebuie să găsești un joc, ceva. Să-l ocupi, să-l ocupi cu ceva, ca el să nu se simte plictisit sau dat așa într-o parte. Tot e principiul de TikTok? Nu. Să-l ocupi, adică să fii... Da, tu lucrezi cu el sau da, îi faci un joc, un mini-joc acolo, repede. Sau îi dai întrebări, ce ai face tu dacă? Sau cum ar fi, ce ți-ar plăcea? Sau ceva de genul. Sau îl treci la tablă, cumva să faci un mini-joc cu el. Dar dacă îți plictisește, ce se întâmplă? Păi asta e problema, ca să nu se plictisească. Nu vine a doua zi? N-am avut cazuri de genul să nu se plictisească. Nu. Cazuri sunt numai în cazul când copilul se simte rău sau au vacanță, pleacă la bunie sau ceva de genul. Și dacă este posibil, să amânăm lecția. Dar cum merg lecțiile? Zilnice? După școală? Nu. Lecțiile la noi sunt sâmbătă și duminica. În weekend. Noi ne relaxăm. Toată ziua? Nu. Părinții se relaxează? 90 de minute lecție. Nu acolo se putea, poate 3. Ascultă, da. Știi de ce întreb eu că mă interesează anume feeling-ul despre care spui tu? Asta e vorba de curiozitate? Sau de atenție? Tu lucrezi cu atenția lor? La copii? Da. Cu tot trebuie să lucrezi. Tu trebuie să-i captezi atenția. Începând cu mântri copilul pe ușă. Tu trebuie să vezi fiecare copil. Unul vine mai obosit, unul vine mai supărat, unul vine cu zâmbetul pe buze. Asta nu poate să nu apară zâmbetul pe față când tu povestești. Copil supărat să vină? Da, sunt copii care, da, supără. L-a supărat mama pe drum că, uite, l-a sculat prea dimineață, spre exemplu, că n-au reușit să mănânce sau aseară s-a culcat târziu. Ceva de genul. Vine toți. Dar tu vesel vezi viața. Am experiență în spate. Deci ce s-a întâmplat cu centrul anterior? De ce? Tot în educație era? Da.
citire rapidă și aritmetică mentală. Citire rapidă, asta Calcul Scaraгаvorși? Nu, copiii învățau a citi rapid. Frământări de limbă, viteza, frământări de limbă, sorry că eu... Tu învățai pe dâns și asta să spună, da? Da, eu am cumpărat practic franceza. A fost o franceză cumpărată. Așa? Da. Am adus aici în Moldova, am deschis centru, nu a fost locul potrivit. Dar eu sunt genul de persoană care mie, dacă nu mi iasă unde trebuie acolo să ajung, eu pentru altcineva nu lucrez. Asta e, uite și interesant. Tu ești profesor sau antreprenor? Am fost antreprenor. Ai fost? Da. Așa, am profesoratul ai pus, da? Da. Aha. Dar locul nu a fost potrivit, te referi la oraș sau undeva unde tu chiar pe bune l-ai deschis? Unde l-am deschis eu. N-a fost în oraș, a fost în suburbii a orașului. Și era departe pentru oameni, da? Nu era departe. Fluxul de copii e foarte mare. Practic, hai să dau denumire stăuceni, da? Da. Fluxul este foarte ok acolo. 2 școli, 2 grădinițe, liceu, n-ai cum. Dar așa a fost să fie. Mai tin că moldovenii noștri nu au văzut valoare în Posibil. Am mai avut, practic, la noi care sunt, mai este și așa gen de persoane că dacă ai lângă tine, mai bine mă duc la vecini și să mă duc eu lângă casă, da? Mai bine mă duc în oraș. Dar prețul la voi sunt ca în oraș. Chirie e exact aceeași, ca și în oraș. Problema noi în copii. Asta și-am spus-o, de fapt. Da. Cel mai greu când să lucrez este cu părinții copiilor. Deci... Da, am avut experiență de toate. Am avut copii care au plecat de la curs plângând. Copilul își dorea să vină, absolut. Și părinții nu vrut? Nu. E mai bine te duc la anul decât să vezi. Mi-a inflat capul cu exercițiile tale seara. Bože moj. Am avut și așa copii... neglijență cu viitorul. Da, am avut și copii de genul cu autism, nu grav, era mediu, în care mama a venit, vă rog, copilul clasa 1 nu poate citi, nu se încadrează cu copiii, este foarte greu, dacă puteți să luați la cursuri. Ok, nu l-am luat în grup, l-am luat individual la început. Nu i-am schimbat taxa, a rămas tot aceeași, achit profesorul, achit încăpere, achit tot. Și la urmă copilul, după ce a avansat, după ce tot ok, s-a încadrat, a început să citească, să deschide, l-am încadrat deja în grup cu copii, tot frumos, tot ok, dar noi nu mai venim la curs. Asta părinții? Da. Super. Noi cumva ne gândim poate peste o lună să revenim sau, evident, tu revii la client, da? Ce faceți? Uitați-vă, avem un loc în grup, ce facem? Veniți, nu veniți? Dar lui nu mi-i place. Da, întrebarea este așa, motivul lor de plecare care? Îs banii sau nu-s banii? Nu a fost acolo banii. A fost că mama a avut un scop, cumva să-și implice copilul în grup, altfel să-și manifeste, da, și gândire, și citire, tot absolut. A văzut că e ok, la școală copilul mergea, tot ok, n-avea dificultăți deja. Bine că cei ce au ei aparte au, da? Dar faptul că copilul s-a deschis, copilul a început să vorbească, el era... Un serviciu separat. Era așa, știți, ca un pui, așa, cum stai într-o parte, te uiți, nu vrei să vorbești, stresant. După asta... Deci tu integrezi copiii, mai scurt. Asta poate și serviciu VIP. Nu, asta am integrat copiii atunci. Am spus că gata, așa, servicii pomene este se cheamă. Da, nu poți tu. Nu. Tu cu copiii, eu nu știu, copiii... Eu înțeleg părinții să-i faci ceva conflict, dar cu copiii Nu, eu cu copiii... Mie-mi place, cu toate că eu, da... Eu când văd mami care strigă la copii, urlă, le bat, Doamne ferește, îmi vine pur și simplu, ce vrea copilul ăla...
Noi toți strigăm. Asta e exclus. Tu să fii părinte și să nu strigi niciodată la copil. Se vede Asta că eu rar trebuie să m-am fii. văzut cu copilul. Ori, pur și simplu, ai unele momente când tu strigi. Iarăși în măsură, în dependență, că nu strigi să înțeleg. scadă geamul. Nervii ți-i joacă, eu înțeleg. Probabil eu rărus m-am văzut. Eu am strigat numai o dată de când e el. Și îmi pare rău că am strigat. Nu, eu sunt adeptul la comunicare. Spate Da, tot de e foarte vorbit. bine, înțeleg. Atâta timp cât le este pus tot așa în tavă, liniștit. Și din poziție de egal am observat lor poziția de superioritate. Eu ce fac? Eu când vreau să discut cu David ceva, eu mă așez față în față, ochi în ochi. Sau merg înainte și îl tratez ca amator. Eu nu îl tratez de copil. Nu-i spun, ai grijă acolo, nu știu. Știi ce îmi pare mie? Copilul nu este proprietatea mea. Și n-ar fi ok să-l consider ca proprietatea mea. Eu dacă îl vreau independent, eu trebuie să-l învăț pe dânsul să gândească singur. Și trebuie să accept ideea că el poate să gândească contra mea. Până la urmă, dacă așa să fie preferințele. Asta, конечно, că așa de tare doare să-mi imaginez că poate să se întâmple, dar nu pot. Gen, Deci noi fiind maturi, tot suntem contra la părinți uneori. e toată viața. Eu că până acum nu pot rezolva. Nu, traume, evident, nu, conflict cu mama n-am, Da, dar... tot are o limită. Da. Din secrete și mai fac eu la nivel, îl tratez întotdeauna. Și operez mult cu întrebări. Numai cu întrebări. Și nu știu, să vedem de-am și ieși. Ei sunt curioși, dar iarăși sunt copii care sunt mai închiși, care foarte greu scoți din ei ceva. Sunt copii care nu mai deschide ușa și i-am făcut așa, da. Gata, dintr-o simplă întrebare, tu ai aflat totul, cap-coadă. Tu ce-a fost ieri în familie? Da. Cine Sau și-a invers, spus? da. Eu așa eram. Merg la grădiniță sau la școală, gata, acolo știi ce făcut mama când a venit, unde tata, Am ce-a pastavlit mâncat și odată așa așa mai tare. părinții mei. Tot pentru că grăiem. Nu știu de ce nu ține limba după dinți. Dar pe mine mă pune să dansez și nici nu-mi place să dansez. Tare, tare, tare. Și acum stare atent anume, copiii când vin la cursuri. Eu știi ce nu înțeleg? Când anume trebuie să intervin, să insist contra voinței copilului. Adică tu dai un exercițiu și el nu vrea să-l facă. Dar tu știi că trebuie să-l facă. Că unde-i mijlocul? Dar îl întreb, de ce nu vrei să-l faci? Ești obosit sau nu-ți place exercițiul dat? Hai să alegem altul. Ne-a jucat. Hai să alegem altul. Bine, te joci 5 minute, după asta ce facem? Dar tu be water. Tu gen tare, tu stimulezi după copil și tu deloc nu pui rezistență în comunicare. Dar nu poți face nimic cu forța, practic. Tu, ca matur, ți-ar plăcea cineva să spun du-te acolo, mu. Dar dumneavoastră nu sunteți disponibil de timp acum. Sau, în general, nu vreți. Îți faceți, executa așa? Nu. Nu. Dar copiii, cu atât mai mult. Da, dacă ni s-ar spune așa cum spui tu copiilor, apoi eu m-aș simți manipulat. Tu ai spus că eu nu vreau să fiu angajată. Cum ai zis că vreau să pe cont propriu? Nu vreau să fiu angajată, da? Nu, eu am spus că atâta timp cât eu nu mi-ating scopul și să lucrez în zadar, pentru mine asta nu-i job. Am înțeles. Asta e pierdere de timp. Care e sensul că tu ai o afacere, spre exemplu, tu achizi de acolo numai chiria și angajații și tu nu ai salariul tău să-l dai. Ca de exemplu, da? Da. Sau ei lasă, ne lua luna viitoare din dividende sau ceva de gen. Da, așa nu supraviețuiești mult. Asta nu merge. Da, noi tot știm că atâta timp cât tu îți asumi când îți deschizi o companie, tu ai înseamnă că responsabilitatea de a gestiona careva finanță, tu știi că cumva o să
o lună, două, cel puțin 3, tu trebuie să te asiguri că finanțele o să fie, dar nu într-atâta cât ți-ai dorit tu, trebuie să ai de undeva, de unde lua banii cei pentru a achita 4 toate. ani chiar. Fie chiar și 4 și Da. 5. Asta e risc. Asta e risc. Peste tot e risc. Da, Dar dacă nu riscăm, apasă și ideea că banii sunt legă... Eu despre bani am învățat un lucru. Cu cât mai tare vrei, cu atât mai puțin îi ai. dar și bani, până la urmă, bani, știți banii ăștia? Sunt banii ăștia hârtii. Care da. noi trebuie să-i conducem, nu ei să ne conducă pe noi. Stai ca să-i conduci, trebuie să vină la tine. Corect, dar ca să vină, ce trebuie să faci? Eu am învățat o singură formulă. Mhm, Aduci valoare societății, societatea te răsplătește cu bani. mhm. Adică trebuie să rezolvi problemele oamenilor. Banii Da, de acolo. valoarea ta în societate, asta e și problema, că fiecare om are o valoare în societate. Da. Da. Și acea valoare este răsplătită respectiv, Cu salariu, cu salariu. venitul, da. da. Și fie că tu accepti ce ți se dă acum, sau fie că tu progresezi și mergi mai departe să obții altceva mai bun. Este o frază sună mai tăioasă. Vrei să știi cum te apreciază societatea? Uite-te la venitul tău lunar. Și atunci să înțelegi și rolul ai tu în societate. Asta sună dur, dar eu când am auzit fraza asta, eu am înțeles că, opa, eu mai mult mă consider decât sunt. Mhm. E dureros. E dureros. Dar când nu faci progres, e și mai dureros. Când știi că tu poți și tu vrei, dar e așa de multă lene în tine. Așa poți caz în butâlcă. Ca să coază în băltălcă trebuie Bani. accelerație. Accelerație, mișcare, întotdeauna. Bun, dar hai să vedem încă. Mine mă interesează natura percepției a copiilor, pentru că eu tot vând cursuri și lucrez cu maturi. La mine metoda de educație e tare simplă, e supradoză de informații, exces de informații, ca să creez niște disconfort și niște nervi și ceva șoc de dorit. O scuturătură. Nu, adică eu consider că omul e decizia să schimbe numai atunci când disconfort. În confort, multă lume n-am văzut să schimbe. De atâta eu le creez lor câteodată, e ca așa chestie. Cu copiii așa nu poți. Copiii se sperie așa. Da. Și atunci cum te asiguri? Cum ei se educă? Prin diferite metode. Că tu îi spui, de exemplu, tu ai făcut un exercițiu azi cu ei, Da. tu cumva îi verifici sau cum tu înțelegi că el peste 2 săptămâni asta o păstrat în cap cumva? Păi fiindcă noi la fiecare lecție facem o mini-recapitulare. Dar ei pentru acasă au, de exemplu, da, fiecare, dau o însărcinare în fiecare săptămână, nu pe zi, dar pe săptămână. Vă duceți la magazin, de exemplu, fiecare are 20 de lei, da? A, tu dai așa însărcinare? Așa? Ce vă trebuie vouă din magazin să luați pe moment? Ce nu vă trebuie? Sau la ce atragă ei atenția? La prețuri? Calitate? Sau reclame? Mai sunt și așa gen. O, mama, sau gen copiii mei. Am văzut că s-au făcut reduceri la Kaufland, ceva de genul, la dulciuri, nu știu ce. Mergem să cumpărăm și noi. Noi ne ducem și cumpărăm. Dar ele sunt bune? Ies că prind pe promoții. Adică sau promoții, da, sau reclame diferite care vin așa ca boom pentru ei. Pentru lor asta ce le sare în ochi, asta e... Și fiecare copil să vină cu diferite produse. Unul poate să vină cu un singur produs, să cheltui toți banii. Unul poate să vină cu 2 produse care i-au trebuit și să-i mai rămână bani. Altul poate să spună că mie nu mi-a trebuit nimic și eu am pus în pușculiță. Că eu vreau săptămâna viitoare să-mi cumpăr stilou cu nu știu ce. E că asta este atitudinea sănătoasă, dar asta așa de greu de făcut. Eu nu știu cum asta... Dar nu-i greu. Practic, ei așa de bine înțeleg copiii totul. Noi nici nu ne dăm seama. Eu nu mai întreb pe dânsii ceva, dar eu știu. Dar noi am fost acolo. Copiii nu mai sunt acum așa constrânși să nu mai călătorească,
Noi nu călătorim așa de des. Fiecare vacanță, România, Bulgaria, Germania, Italia, acum fiecare copil, un copil cred că e mult mai călătorit acum decât un matur. Decât părinții noștri. Decât părinții viața. noștri, da. Da. Asta da, e drept, e drept. Mi pare că așa și trebuie, că generația care va gândi mai liber, anume prin asta trece, prin liberalizarea asta, nu prin despotismul care am trecut noi. Noi am trecut prin jucării bătute în sânte de podea, știi? Jucării făcute de noi. Da, da. Și nu tare multe. Dar și suntem ultima generație care au umblat cu șoarele prin năsăp și prin țărnă. Cumva. Asta... Nu știu, la sat acum mai sunt copii sau nu, că am tot mai puțini. Puțini. Dar urmărind ce se întâmplă cu digitalizarea, și eu am făcut încă o chestie, susțin tot și de digitalizare. Îi permit, gen cumva, susțin să pătrund în online cât poate și până unde poate. Și aici e cu două capete. Pe de o parte, tu îl pierzi acolo. Trebuie să-i dați o limită. Ei, care? Cum? N-ai cum. Acum sunt atât de multe programe, 2 ore, de exemplu, 3 ore. Gata, s-a închis programul. Fără codul meu, nu ai acces. Ca la închisoare? Nu, dar de ce ca la închisoare? Dar copilul trebuie să stea numai în calculator? Bine, asta e și un beneficiu, dar poate să fie și dăunător pentru ochi, pentru cap, au dureri de cap, nu pot dormi noaptea. Se adaptează. Ochii inflați. Ok, asta e adaptare normală? Eu nu știu ce o să fie mai departe. Te depinde de noi ca părinți. Noi suntem pierduți, după mine. Noi facem și putem. Dar noi așa de mult mai mult putem și nu știu cum asta de maximalizat. Serios, adică eu cred că noi mult timp, eu nu înțeleg, deși eu mă gândesc așa la mulți, la alții, dar cel puțin la copii, copiii eu putea să-i susțin, adică eu... Copiii au totul acum, totul, tot absolut. Ei nu duc lipsă de încălțăminte, îmbrăcăminte, lumină. Ei nu știu ce înseamnă să stângă lumină, să-ți faci lecțiile la lumânare, sau să înveți o poezie, sau să retrăiești pentru examen, pentru așa, dar eu știu. Ei tot știu. Ce eu ajung la concluzia că metode de educație comune nu sunt. Fiecare educă cum poate. Bun, tu ai făcut din asta școală, tu ai făcut un curs. Asta e next step, вообще. Da. Părinții să facă... Dar să-ți pun o întrebare. Dar de ce tu n-ai aplicat cursul asupra copiilor tăi? N-am avut timp, ca și alți părinți. A fost scopul meu să fac acest curs. Să mă dedic într totul. Și nu l-ai testat la copii? La mine nu. Îi testez acum la cursuri. Ei sunt trădați. Într-o oarecare măsură. Ei știau că eu am să fac ceva, eu am să am o carte, eu am să-i surprind cu ceva și într-atât de bucuroși erau, așa emotivi simțeam și retrăiau cumva, dar nu consider că s-au simțit așa frustrați. Pentru că ei, practic, au mers prima grupă acolo și au mers. Sunt s-a deschis prima... curs, da? Da. Păi, dar vor să afle. Nu că... Iarăși, n-ai cum să te plictisești la așa ceva. N-ai timp. Le place. E acolo să joacă, acolo să relaxează, să vor ceai. Asta tare mult depinde și de ambientul pe care tu le oferi. De relaxare, fiindcă că noi nu ne ducem acolo, nu avem o sală care pentru copii cu gen desene animate sau ceva de gen. Noi avem o sală matură. Dar și vârstă primești tu la școală? 8-13 ani. Eu trebuie să-l întreb pe David.
foarte, foarte... 13 asta curioși. de-a adolescență. Da. Asta de-am intră în protest. Răspund? Dar toți răspund, dacă îi întrebi. Nu, de Îți asta, dau mornăit de asta care... Așa, în mare parte mai mult băieții, nu știu de ce, în societate sunt așa mai tăcuți, mai rușinoși. Fetele nu. Fetele sunt ok. Nu, Fetele acum. mai ușor se adaptează. Așa vremuri trăim. Nu, super. Nu, dar pe bune, acum ați favorizează, cum ați susține tot. Asta e admirabil pe de-o parte. Eu văd cum se deschid tare multe femei în cariere, adică le place. Nu, văd și multe care suferă, dar nu despre asta. Asta e alegere personală. Că despre băieți, habar nu. Băieții au curaj, dar ei mai mult fac în tăcere lucruri. Deci- Femeile nu. Putea și eu așa. Ne întreb gălăjii. Nu, David e foarte timid la mine. Eu tot am fost timid. Tare, tare timid. Și tare ascultător de reguli. Asta pe locuri face bine, dar pe locuri nu. În vremurile noastre chiar nu-i bine. Da, da. Eu am avut niște abilități care nu știam cum să le aplic până mai nu de mult, când am înțeles că au apărut inteligența artificială, podcasturi, și eu am înțeles în și puterea mea. Până la nu știam. Eu credeam că asta e minusul meu. Asta este anume abilitatea de a sări dintr-un punct de vedere în altul. Mhm. Și de a înțelege toți oamenii. Și tu ai dreptate, și el, și el, și el, și văd. Fiecare avem dreptatea sa. Da, adică toți sunt oameni. Și pe mine tare mă judecă oamenii pentru faptul că eu nu aleg poziții. De exemplu, când te pun pe tine, tu ești cu rușii sau cu ucrainenii? Este așa întrebare. Sau mai sunt de astea întrebări. Și zic, băi, eu știu că într-un conflict, ca doi oameni sunt implicați. Nu e responsabil unul. Adică eu nu știu, eu nu sunt informat să iau așa decizii. Dar și acolo sunt oameni. Tu ești cu rușii. Zic, băi, eu zic, ce s-am zis? El înțeles ceea ce a vrut el. Da, dar nici eu nu înțeleg De fapt, și oamenii nu așa, înțeleg asta. mulți oameni, da, înțeleg ce vor să audă, mai probabil. Asta e farmecul educației. Copiii, când ți-i aduc ție la școală, ei sunt deschiși, așa? Ei sunt ca florile cele care toarnă apă numai, nu știu cumva. Dar maturii de-am când vin, apoi el, dacă nu vrei, apoi hoi te ubei, poți să-i spui tu lui metodologii de care vrei. Tu poți să-i dai secretul cum să facă milionul, că el n-a să audă, cum n-a să înțeleagă cum. Și nu să aibă încredere. Pentru că el nu crede în așa ceva. O persoană care Da. crede, Da. pentru dânsul tot e posibil. Chiar dacă nu e posibil. Apoi că asta n-aibă și cum de explicat. Cum de explicat cum asta tot funcționează? La maturi? Da, în general în viață, pentru că noi ne desenăm niște reguli care nu funcționează. Cumva. Trecem la altele care funcționează. Testăm altceva. De ce tu stai acolo permanent, stagnezi? Poate aici o să fie ceva. Nu-i. Eu, de exemplu, sunt genul de persoană, eu odată, de 2 ori, de 3 ori. Eu mai mult nu încerc. Și ți s-a întâmplat ție? Și te-a Mie? făcut pe tine așa, da. Precis că ceva ai avut... Probabil că regretul ruptură. în ceea ce m-am focusat anterior nu m-a dus acolo unde am vrut eu. Asta cu școala asta? Da? Da. Da, pe asta... A fost investiții, a fost angajări, a fost de responsabilități nu fug niciodată, dar asta probabil că și poate că genul de unele persoane cu care am interacționat. Răutășoasă în sensul răutășoasă sau în sens destructiv în sens? Da, bine, asta puțin ce mă afectează pe mine, că dacă tu vrei să fii așa, ok, eu știu ce am de făcut, știu parcursul meu și eu am să fac tot posibilul acolo să ajung. E indiferent
Cum am, n-am, eu acolo să ajung. De unde ai tu convingerea asta? Așa o am eu interiorul meu. Așa eu am fost de mic. Poate pe lucruri sunt încăpățânată. Dar nu știu dacă e încăpățânare. Asta e și un fel de... Am probabil un scop foarte mare. Nu probabil, am un scop foarte mare. Știu că e posibil de făcut. Știu că trebuie răbdare. Dar uneori răbdarea asta pentru mine într-atât de greu trece. Și într-atât de greu uneori timpul ăsta să oprește în loc, că îți pare că Sacrificiu? nu mai ajungi. Da. Aha. Dar e sacrificiu enorm. Dar începe a prinde gândul că nu e tot așa de complicat în lumea asta, știi? Nu e Cumva că complicat, tot e da, posibil. dar în viață, ca să câștigi, trebuie să pierzi mult. Până nu pierzi, eu asta m-am convins. Tu nu ai cum să câștigi. Pentru că fiecare eșec, fiecare responsabilitate mai mare, pe tine te face mai puternic. Mhm. Tu ai mai multă experiență, tu știi de unde să iei, de unde să pui multe lucruri. Tu ai trecut pe acolo și tu poți să dai un sfat celui care vrea să treacă pe acolo. Să-l ajuți, dacă vrea. Tu ți asumi, tu ai găsit undeva în tine forța să-ți asumi să mergi încolo. Eu întotdeauna mi-am asumat asta. Asta E e indiferent rar. de lucru. Tu ai mers contra la grupuri de oameni? Contra școală, contra... Și tu ai intrat în conflicte cu cineva? Instituții, cu, nu știu, părinți, Nu, cu eu fenomene. genul nu sunt conflictuală. Dar și te faci pe tine, dar să ai așa voință? Cineva ți-a spus că nu poți. Eu am așa zgâșesc mult să ghine. Posibil. Poate că au fost persoane care cineva n-a avut încredere. Și eu acum am motivat ca să le arăt că eu pot, într-adevăr. Poate că și sunt persoane, dar eu nu le știu. Asta și întreb, că de regulă voința asta Dar eu sunt genul de persoană că eu nu fac asta ca să arăt la cineva. Eu fac asta pentru că eu să mă simt bine. Că eu am vrut asta. Eu am scopul meu. Indiferent pentru cineva să mă... Tare ți-o trebuie să iei să bagi acolo niște bani, tare ți-o trebuie să iei să faci asta. Eu am vrut asta. Asta e plăcerea mea. Asta a fost scopul meu. Asta a fost investiția mea. Da, am să o dau în bară. Înseamnă că asta a fost, așa a fost să fie. și lecție ai învățat tu. Cât costă lecția, nu? Da. Crede-mă, eu tot am falimente, am așa că nu-ți fac greșeli. Eu am găsit scuză. La Google când te angajează te întreabă de ce greșeli ai, dar nu ce realizări ai. Și ai greșit în viață. Și De după fapt- greșeli te înțeleg ce experiență ai tu, așa că asta mă Acum când te angajezi, te întreabă, de fapt, ce experiență ai. Dar greșelile nimeni nu te întreabă. Dar tu poți avea experiență. Da, dar greșelile definesc omul. Păi da. Tot Tu e invers. da, altfel nu ai cum. Dar, de fapt, când te angajezi, asta nu contează. Pe nimeni nu interesează greșelile tale sau problemele tale. Pe absolut nimeni. Tu le-ai făcut, tu rezolvă-le. Asta e. Tu ți asumi, fiecare își asumă. Asta e spus așa, tu le-ai făcut, pe bune tu le-ai făcut. Nu, da? Cine dacă nu tu? Eu, în general, mă gândesc, copilul ăla care vine ca și la tine la cursuri, el, într-o perioadă destul de scurtă de timp, devine un matur. Devine un corp mare, care, Evident. gen, gata, îmblă la lucru, are angajamente, mașină, că vrea partea. Dar în interior tot copilul rămâne. Deci, pe bune, noi toți suntem acolo. Noi toți suntem copii. Dar copiii care fac cursurile de genul și nu numai, lor le se deschide alte oportunități. În mintea lor așa de multe gânduri apar. Eu știu. Dar cum? Dar noi putem să deschidem? Business. Ce fel de business? Dar cum să deschide un business în general? Dar ce presupune toată asta? Dar ce interacțiune are banca cu business-ul? Îi pun așa întrebări? Dar în general, pentru ca să deschizi un business trebuie mulți bani. Da, sunt și așa întrebări. Îți trebuie mulți bani. Dar dacă n-ai bani, eu vreau să-mi deschid un business, ce fac? Eu vreau să vin odată acolo la voi. Mare drag. Tare neinteresant.
Asta e în Moldova? Oameni care pun întrebări? Copii. Copii, da. Copii. Copiii pun mai multe întrebări decât maturii. Eu am înțeles. Mai de ales ce ești ăștia așa. mici, până la 10 ani, sunt atât de curioși, tu uneori poți să te blochezi. Ei sunt foarte curioși. Dar de acolo ce? te Dar cum? Dar alimentezi. pentru? Dar pe mine mă Eu încarcă înțeleg. asta. Da. Eu nu mă descarc niciodată de energie de copii. Pentru că am și acasă, am și la serviciu. Eu am înțeles și ne lipsit mie. Curiozitatea asta pură. Care întrebările astea când le născoșesc apă. Da, copiii acum, pe dânsă, nu-s părinții, au deschis internetul, au căutat. Dar da să încheiem și despre cursuri. Mhm. Ideea e care? El la tine e finit sau el la tine e ca un fel de abonament? Cumva poți să meargă... Adică programul e gândit pe un an sau pe... Nu, programul la mine pe o lună jumate se primește. Sunt 13 lecții care eu le-am implementat, care am considerat eu că ar fi ok ca un copil de la vârsta asta să le cunoască. Așa, și planifici cum asta se dezvolte? Adică 6 lecții după mine copilul numai să zădăre 13. 6 săptămâni. 6 săptămâni, da. E obligatoriu să-l întreb pe David dacă vrea, dar și dacă vrea trebuie să-l aduc. Și nu-i spun unde venim. Surpriză. El poate, el fiind timid, poate să supere pe asta, dar eu dacă să-i spun, eu sunt sigur că n-am să iasă din casă. Nu știu. În general, la cursuri nu a fost niciodată. Tot la not umbla. La not. Gen, engleză, altă Umbla gen. la engleză, umbla, da. La fotbal umblat, la engleză, la not. Am vrut să-l duc la robotică, nu vrut. Dar plătesc comunități diferite online care el comunică cu diversi oameni din Rusia, din Kazahstan, de unde vrei. Și la acolo își dezvoltă cumva abilitățile. Deci care vrei. Și știi cum telegramurile se folosesc. Dar mai bine așa decât... Știi și tot se întâmplă natural. Eu nu retrăiesc pentru asta. Nu retrăiesc. Nu ne mai deranjează. Uneori copiilor e bine să le spui lucrurilor pe nume așa cum sunt, decât să le ascunzi. Asta Am e observat tare asta. greu. Independență. Dar ceea ce ține de ei și trebuie să afle, trebuie să știe așa cum este de fapt. Fiindcă ei după asta pot să-și creeze o traumă sau pot să simt așa cumva. De ce nu mi-ai spus? Îți pierdă crederea Dar în de tine. ce acela știe că e cu mine în clasă, dar eu nu? Fiindcă asta nu vine ca o surpriză, dar vine așa ca o desprețuire mai mult, Da. ca o ignoranță totală. Cumva și ei foarte bine sunt așa frustrați din toată chestia asta. Nu știu de ce, dar cu trădarea e tare. Da. Adică e... Și foarte mult țin minte lucrul ăsta și așa sunt nu tare bine. Eu ce încerc să fac asta să nu judec deloc. Să nu iau un râs public, să nu judec, să-i sau spațiul lui, pentru că nu știu, deci poate eu așa eram sensibil la asta și pentru mine era important, dar eu cred că de acolo pornește tot. De la șantajuri sau gen de la chestii astea. Da, de la șantajuri. Nu știu. Eu tare vreau copiii noștri să aibă unde trăi și să aibă pentru ce trăi. Serios spun, eu pe bune, prea la asta mă gândesc foarte mult. Eu am început să mă gândesc la societate când a apărut David, adică eu stau și mă gândesc, dar unde să trăiască? Unde n-ai și unde crește el? Tot dumneavoastră nu trăiți. În casă, nu? Eu habar n-am cum eu am supraviețuit până azi. Serios, n-am habar. Eu la 37 de ani trebuie să aflu cu tot ce am învățat eu până la 37 nu funcționează în viață. Dar nu-i trebuie să începeți nici de acum. Dar pe cât îi să începem? Dă să facem 10 starturi.
până în bătrânie. Da, până când lupți, până atunci când știi că gata, până aici. Când vezi că tu nu mai poți, când practic încetezi a lupta atunci când nu mai ai încredere în tine. Da. Mhm. Și când nu ești încurajat absolut deloc, dar de fapt se întâmplă când pe tine te descurajează cineva, tu faci inversul. Tu încurajezi oamenii, da? Nu, când te descurajează cineva, mai tare. Ce faci tu? Tu mai tare ți iei avânt. Când cineva îți spune, tu și chiar ai spus, ți-i treabă, ți asta. Nu, Da, serios? Eu sunt genul de persoană, mie când îmi spune cineva așa, parcă mi-ar pune benzină pe foc. Înseamnă că eu mă amăjesc. N-ai încredere? Eu, în gândul meu, eu așa spun. Timpul le arată pe toate. Dar evident, nu trebuie să lași mâinile în jos. Tu trebuie să ieși, cumva. Și măsură mă mișcă înainte, după fiecare căzătură, tot mai greu vine să mă scol. Nu, evident că... Dar nu pot să rămân. Nu. Când mă uit și calea în trecut, zic și chiar... Tu nu mai ne-ai confirmat încă un lucru. Copiii, asta e bucurie vieții, dar viața e imperfectă și trebuie savurată așa cum este. Exact. Nu te băga în viața nimănui și lasă nimeni nu să bagi în viața ta. Asta e frumos. Dar asta noi cu tine discutăm la masa asta. E ca și care să ne uită până aici, să vezi și comentarii scrii despre noi. Dar întotdeauna tu îți asumi asta. Tu nu-i să fii plăcut niciodată tuturor. Da, eu am înțeles un lucru. Și asta când nu place la cineva, asta tot e bine. Permitind, dar să-ți mai întreb, să-ți mai pun o întrebare. De ce tot e invers? Cum tot asta să explici? Cum asta de explicat copiilor? Ce anume? Că tot în viață e invers. Dar tu nu le explici copiilor, asta ei singuri să înțeleagă. Când? Eu nu dau copiilor să le explic anume că tot asta e bine sau asta e rău. Nu. Uite, noi fiecare pentru mine cineva un lucru poate să fie ceva, un lucru poate să fie rău. Pentru cineva poate să fie bun. Da. Sau invers. Da, înțeleg asta. Tu nu poți decide pentru cineva ce e bine și ce e rău. Asta fiecare își decide de la caz la caz. Eu asta înțeleg. Dar uite-te, de exemplu, până la 7 ani spui copilul că este Moș Crăciun, care aduce cadouri. Da? Asta e cam tot așa ești cum banii, da? Și n-ai explicat de unde vin. Că el почему-то vrea planșeturi, modele, de astea așa, el știe scrie scrisoare. La școală învață ghine. De la 7 ani până clasa 11, noi lui spunem dacă ai să înveți ghine, să ai viitor asigurat. Dar pe sute să înveți ghine înseamnă să fii ascultător. Ca asigurat de contra cei care nu se încadrează în sistem. Și să expuși, dar noi pe și ei luăm în râs, dar prin luat în râs noi pe dânsii călim, ei dimitite, știu și zarază oamenii ăștia maturi, care îl resping din sistem. Ei dimitite se confruntă cu asta. Cresc mari, eminenți, învățați după manuale, dar să trăiască de manual de viață nu-i. Dar un copil deștept nu asta nu înseamnă că trebuie să zubrească. Înțeleg. Eu asta înțeleg. Un copil deștept, asta înseamnă un copil educat, un copil care se simte liber, care nu se simte constrâns de unele situații. Libertatea asta e așa o materie. Păi iarăși, libertatea fiecare o percepe diferit. Și sunt de acord că în zilele noastre e cumva complicat. Cu tot felul de gadgeturi și libertatea pe care uneori le o dăm. Cel mai strașnic e că toți au opinii și toți consideră că opiniile lor sunt adevărate și îi se rănesc mult unul pe altul, în general oamenii. Eu cred că fiecare părinte trebuie să-și țină opiniile pentru copilul lui.
Fiindcă eu nu mă bag la tine în familie să-ți educ copilul, așa nici tu nu te băga la mine. Fiindcă eu știu ce mai bine în copilul meu. Eu știu în familia noastră ce se face, ce se discută, ce se mănâncă, unde plecăm, când se uită la televizor, cât timp are cu telefonul în mână. Asta tu fiind responsabilă, Da, nu? da. Dar tot atâta timp... Și eu uneori mă uit că sunt foarte mulți părinți care, chiar și când mergem undeva în localuri, copiii stau cu telefonul în mână, bebeluș micuț, ca părinți să-l poată hrăni. Eu cumva aici am să mă abțin, fiindcă și bine și nu prea bine, mai mult din punctul meu de vedere. Eu înțeleg, eu știu și asta toți fac, în asta e imposibil. Asta e foarte puțină lume nu face. Dar și plusuri am văzut eu faptul că David avea telefon de mic. El a învățat limba rusă, engleză și română concomitent. Și a învățat într-un an. Pentru mine asta a fost o leacă... Șoc. Nu da gen, stai. Singur, cum așa tu singur? Faptul că profesorii azi trebuie să fie ca vloggerii și youtuberii pe care îi privesc ei, asta nu înțeleg mult la școală. Asta că copiii așteaptă profesori moderni, de fapt, în școli. Ceea ce la noi... Tu nu vrei să te duci cu 4.000 de lei să te angajezi profesor sau cu cât acolo dăm și salariu? Eu cred că cu 4.000 de lei nici la grădiniță nu se mai dă, ca educator. Ei. Da. Acum cred că ca ceva are gen de 5-6. Da, dar... Cu inflație 30%. Depinde, cred că și de grad și de tot. Dar nu, la școală nu m-aș vedea. Am la școală numai directorul trăiește ghine. Asta stereotipul. Dar de ce nu te vezi? Pentru că tu trebuiești în sistem. Eu trebuiesc în sistem. De ce eu? Eu vreau prea multe. Dar oameni care vor și sunt pe dreptate, ăștia nu sunt acceptați. Ia ca deși noi așa de ghine ne împăcăm. Eu mă uit și... Oamenii care sunt sinceri, care au un scop, care trebuie să ajungă acolo și uneori poți să ieși cu piciorul în ușă, ăștia în societate nu prea sunt acceptați. Să zici? Știu. Apoi ca să lăsăm oamenii să gâșească, deci... Da. E greu de condus așa oameni. Da. Eu sunt bine acolo unde sunt acum. Eu nu. Eu mi-am dorit aici să fiu. Întreaga Moldova nu e bine acolo unde sunt acum. Nu, un gen de job. Ca job vorbesc. Dar ca nivel de țară, și țara îmi place mult. Dar avem unele scăpări, din păcate. Unele multe. Scăparea noastră este că nu învățăm. E educația scăparea noastră. Toți cu diplome de cumpărate aproape. Eu nu fac parte din genul. Eu... Stai să ne amintesc. Nu. Ați cumpărat diploma? Nu. Eu am 6 și cu tine la universitate. El e 6,14 nota medie. Dar până la urmă, notele astea așa de bine definesc oamenii? Sunt profesori care din principiu nu vreau să-ți spună notă. Sunt profesori care din principiu și nu vreau să te treacă sau nu vreau să te treacă sau ceva de genul. Sunt profesori de diferite genuri. Da, dar asta de fapt m-a făcut și aici sunt eu. E așa. Eu am dat în sistem educațional foarte mult la început. Până am înțeles că el m-a format pe mine, pe tine. Adică el nu-i dăunător. Nu. El funcționează altfel decât noi ne imaginăm. Noi credem că el trebuie să funcționeze, dar el formează o deprindere pe viață, de a studia. Practic, noi cei ce învățăm acum, sau cei ce am învățat în noi, ne-a deprins cum să fim angajați la stat. Așa de greu să te debarăsași de asta. Noi avem frica asta, dacă mama și tata nu deschis o companie, cine să mă ajute pe mine? Dacă mama și tata îmi spune că dar nu, ți-i trebuie credit,
Dar atâtea probleme să apară. Dar eu n-am învățat pe asta, nu știu cum să fac. Dar tu vrei? Dar de cineva te descurajează cumva? Asta doare tare. Și asta doare. Familie? Da, asta și te face. Dar dacă mai e o persoană alături, gen soț-soții, Care tot te descurajează? care te susțină, asta în general e ideal. Dar dacă trebuie de descurajat, Cum cânta un mare clasic moldovan, ne naștem și murim singuri. Tot singur trebuie de făcut. Eu când rămânem față în față cu problema, numai atunci și mă dezvoltam. Și nu... De fiecare dată când m-am bazat pe alți oameni, am avut de regretat până la final. Că sunt așteptări, că nu corespunde, că factorul uman e imprevizibil. Dar da, eu lucrez cu mulți oameni și la mulți oameni care vin la cursuri, e că eu am curs inteligență artificială, dar oamenii vin să discute psihologie multă. De ce? Și eu îi văd pe dânsii, păi la majoritatea ochii nu ard. Nu ard. Adică, cum tu să ai sub 30 de ani, să ai 27, 25 sau să ai 40 de ani și nu te aprinde nici în viața asta, dar cine ți-o tăiet aripile? Și te uiți la tăți, zic, băi, și eu nu înțeleg. mort. Asta noi tăți unul cu altul așa? Că noi, prin modul nostru de a fi, ne descurajăm indirect unul pe altul și tăți cumva stânși, tăți nu cred între înșii. Dar numai asta trebuie. Să prinzi lumina în ochi. Curiozitatea. E ca și tu te alimentezi la copii. Înțelegi? Asta e aurul tău. Cred că. Da. Cine mai mult câștigă, dar din cursurile astea? Tu sau copii? Întrebare Copii. drăcoasă la urmă. Copii. Așa de liniștit ești. Eu? Așa toți profesorii sunt. Eu nu sunt liniștită. Tu uite cum tu grești. Eu tipa... Tu nu te dai provocat. Tu cumva ca apa. Be water. Te-ai turnat în pahar, ești pahar. Te-ai turnat în lighean, ești lighean. Nu. Așa sunt eu, de felul meu. Nu întotdeauna. Am și eu dragii mei. Eu trebuie să schimb ceva în modul meu de a desfășura conversațiile. Все, o murit Vadim Ușala. De ce? În mine sunt schimbări careva și eu acum le trec și eu înțeleg... Schimbări care nu vreți să le acceptați? Care nu știu ce fel de Să schimbări. nu vă plac. Nu, ele vin, ele gata, ele se reconcep, dar eu nu știu ce vine și cum vine. Și Dar de ce? De ce? Știu de ce. Frică de opinie publică. Oi, dar asta... Să închipui eu frică de opinie publică și mă bag în hate. Asta odată ce ți ești în public de-am tu ți asumi. Că tu ai să fii provocat în diferite modalități. Acum caut să Mai multe reconciliez. rele decât bune. Asta cu siguranță. Noi suntem prea puțini și interesul nostru față de ceea ce e interesant la unii oameni. El e prea mic ca să poată susține proiecte de care noi vrem. Noi avem așteptări de piață de Rusia într-o piață ca Moldova, știi? Problema noastră e multă și invidia. Mai mult. Problema noastră, tot asta slăbiciuni de oameni nedezvoltați. Da. Și din păcate noi în societate avem tare mulți. Sunt și mândri. Ei sunt de două tipuri. Invidioși și mândri. Adică asta e... Mă bucură un lucru. Cu oamenii care vin aici și cu care eu discut, înțeleg tot asta. Asta înseamnă că paradela de club. Pentru că ne-o împrăștiet alea. Trebuie de făcut un club de genul de persoane, contingentul de persoane. Un tux. Второй tux. Nu. Dar club trebuie. Eu observ un lucru, că sunt mulți oameni
care comunică puțin cu alții și duc doar de conversații unde sunt lăsați în pași. Da. Sau din interacțiuni cu alt gen de persoane. Unde nu se invadați în zona lor personală, în asta gen că rudele astea nu înțeleg părerea. Rudele nu, gata. Noi prea târziu ne maturizăm moldovenii. Eu aș zice că uneori prea devreme la unele lucruri. Speranța numai în copiii ăștia care tu lucrezi acum. Eu văd într-un În general, speranța, viitorul nostru este în copiii noștri. Eu dacă avem să văd copii Educația proști, eu nu avem sau copiilor speranță noștri, într-un da. Educația copiilor noștri și asta e cea mai bună investiție, părerea mea. Și tu terminat viața aici? Nu! Viața continuă, de ce se termine? Dacă e speranță, tipa, trebuie de investit într-un și trebuie de dai viața lor, nu cred. Nu cred. Trebuie prosta de dezvoltat. Să le dezvolți abilitățile pe care le au. Cumva să-i mai ajuți. Cum crezi? Ce ne lipsește nouă ca să avem încredere în noi toți? Curaj, Curaj? da? Curaj? Curaj. Părerea mea. Dar cum ai observat asta? Nu, că eu nu știu ce spun, eu mă gândesc că e curaj, nu e curaj, adică toți suntem. Toți au frică, da, evident. Dar merg înainte doar acei care n-au teamă de nimic. Ei, n-am teamă. Cu cât e mai mare curaj trebuie să manifesti, cu cât mai mare și frică, cumva. Fiecare are frică de a nu face ceva sau de a nu merge în acea parte. Sau de a nu mă duc la lucru cu mașina că o să fac accident. Mă duc mai bine cu troleibus. Troleibusul e așa de sigur că nu pot să fac accident în orice moment. E drept. De atât tu spui că peste tot e risc. E important. Însăși viața e un risc. Nu. Noi deja ne naștem cu Viața e cu garantat riscul. să termină. Asta e unicul lucru care noi o știm. Dacă o parcurge, e tot un risc. Am vorbit despre copii și despre bani. Și am ajuns la riscuri. Nu, e ok, e foarte frumos. Asta așa și trebuie să dezvolte dialogurile. Pur și simplu, de ce azi ori eu să leac emotiv, что ли? Eu stau mult pe gânduri filozofice. Tu ai spus curajul lipsește și eu mă gândesc, dar parcă sunt curajoși suficient. Nu sunteți destul, înseamnă că. Nu vă ajunge destul curaj. Eu вообще-то m-am gândit m-am referit la alți oameni, că sunt oameni curajoși, dar la mine tu ai spus că nu sunt suficient curaj. Challenge принят. Hai să facem și pe asta. Bun. Mulțumesc mult. Eu cred că aici o să oprim, pentru că gândește, poate se poate de făcut ceva cu copiii vă emisiune. Eu sunt dispus să încerc, dar nu știu dacă din asta iese ceva bun. Era la români cândva pe Взгляд снизу la Urgant. Numai că nu știu. Pur și simplu tu ai acces la... Știi ce vreau eu? Podcastul nu s-a terminat, apropo. Eu un palme trebuie să dau. Eu vreau să transmit curiozitatea, să îmbolnăvesc oamenii de curiozitate, nu de judecată. La noi toți îmblă mantii de judecători, toți, și procurori. Toți știu dosare, cine și unde și când și pentru ce. Nimeni nu pune întrebări și nimeni nu e curios să afle nimic. Și vreau să îmbolnăvesc oamenii de curiozitate.
și să fac cult din cunoaștere. Nu e ca așa prost cum sunt. Și anume copiii. Da. Dacă s-a găsit vreun care să judeci copiii, copiii ăsta sfințenie. E divinitate pură. Da. Eu plec din țară dacă asta. Să te gândești, nu știu, eu îți vorbesc și eu îți vin precis. Vin într-o zi cu David. E super idee. Și să vorbim. Da. O emisiune strict tet-a-tet cu copiii. Da, trebuie de gândit, de făcut mai întâi un demo, una de încercat, de văzut cum oamenii să perceapă tot asta. Și dacă se acceptă, asta se poate dezvolta, da, regulat. Dar curiozitatea asta trebuie cumva transmisă. Și ei toți sunt bolnaviți de vlogging. Lor trebuie de le arăta ce asta vlogging. Să gusti din asta. Oi, toți iubesc să umbli cu telefoanele în mână, să filmează, să facă poză, să arăte. Generații de narciși crește. N-ai să vezi tu câți ne simțăți unul cu alta și... O să fii din ăștia. Eu cred... Îi să aleg. Mm-hmm. Все в противовес идет. Doi. Bun, mulțumesc. Cred că aici să ne oprim. Dar să ne gândim și la următoarea emisiune cu copiii. Să vedem, poate, să iasă ceva frumos. Trebuie, mulțumesc. Așa calm a fost. Așa episod încă nu a fost. Nu? N-ați avut. Eu m-am agațat cu ce am putut tine și tu. Prostă. Poate eu am fost plictisitoare. Nu, tu n-ai fost. Tu ai fost încrezătoare. Nu plictisitoare. Încrezătoare. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luz. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuz. Noi nu credem în damne, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luz. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuz. Talentul nostru principal e de a sta mai mult în sală, de a ajunge la final și a nu veni cu mâna goală. Care hai mai bine acasă, care eu mai bine pas. Tu vrei să fii și aplaudat sau vrei mereu numai să aplauzi, da?